Mark Zuckerberg, fondatorul Facebook, își construiește în insula Hawaii un complex de 100 de milioane de dolari. Terenul mai adaugă la costuri încă 170 de milioane de dolari, care va avea un bunker subteran, o trapă de evacuare și o ușă rezistentă la explozie, relatează Business Insider. Complexul va avea cel puțin 30 de dormitoare, surse independente de apă și electricitate și depozite de alimente pentru supraviețuire pe o lungă perioadă de timp. Cofondatorul LinkedIn, Reid Hoffman, a spus odată pentru publicația New Yorker că estimează că mai mult de jumătate dintre miliardarii din Silicon Valley au investit într-un fel de asigurare de apocalipsă, precum un bunker subteran. El însuși s-a pregătit pentru un astfel de scenariu, cumpărând arme, muniție, alimente și motociclete, fiind un împătimit al lor ca să se adăpostească în casă pentru o perioadă lungă de timp, dacă va fi necesar. Atipicul apostol Pavel, autorul îndemnului "Nu vă îngrijorați de nimic, ci în orice lucru aduceți cererile voastre la cunoștința lui Dumnezeu cu mulțumiri", n-avea nici cea mai mică idee de angoasele inimaginabile cu care urma să ne confruntăm astăzi. Bombe atomice, căderea burselor sau oricare dintre epidemiile necruțătoare. Dacă ar fi anticipat măcar în parte apocalipsa în care trăim, ar mai fi făcut risipă de astfel de cuvinte încurajatoare? Mark Zuckerberg, Sam Altman sau Steve Huffman, proprietar și CEO la Meta, OpenAI sau Reddit, preferă pragmatismul în locul cuvintelor, desigur, pentru a face față neprevăzutului. Dar ce facem cu cei mulți care nu-și permit costurile enorme construirii unor astfel de buncăre? Supraviețuirea să fie un privilegiu destinat doar unui eșantion elitist de populație? Sigur, Pavel este omul care și-a primit informația liniștitoare, "Nu vă îngrijorați de nimic", direct de la Dumnezeu. Dar mai este ea de actualitate? Dacă ne uităm la timpul istoric al apostolului Pavel, nu putem să spunem că lipseau temerile, îngrijorările, războaiele, bolile epidemice, el însuși fiind un întemnițat care își aștepta sentința. Este adevărat că dimensiunea fricii și a îngrijorării a căpătat astăzi o dimensiune globală. Totuși, el vorbea adesea despre încredere și mulțumire în condiții asemănătoare celor de azi. Ce este și cu ce ne ajută atitudinea de mulțumire? Studiile afirmă că prin exersarea conștientă a mulțumirii, în mintea noastră se scrie o nouă cale neuronală, iar obiceiurile vechi și înrădăcinate de a gândi negativ sau disfuncțional sunt înlocuite prin repetiție cu noi moduri funcționale de a gândi. În același timp, a gândi în termeni de recunoștință ne întoarce spre noi, spre ceilalți, spre divinitate, îndeplinindu-ne astfel o nevoie bazală, aceea de conectare. Astfel, creierul nostru va produce hormonii stării de bine, precum dopamina, serotonina sau oxitocina. De mii de ani, Scriptura este foarte clară. Aduceți mulțumiri. Experții în sănătate spun și ei același lucru. Studiile au arătat că oamenii cu o atitudine mulțumitoare sunt mai energici, mai optimiști în ce privește viitorul și mai creativi. Ca atitudine, mulțumirea face referire la o stare psihologică internă a individului, raportată la mulțimea situațiilor pe care le întâlnește în contextul vieții de zi cu zi. S-a dovedit că această atitudine este benefică și pentru persoanele care au diverse suferințe, deoarece reduce simptomele negative, îndepărtează angoasele și fricile, ajută la echilibrul emoțional și aduce un somn odihnitor, a afirmat Jeff Jennings, psiholog, profesor la Universitatea Regent. Studiul este foarte clar. Oamenii mulțumitori fac față necazurilor mai bine, au parte de mai puține stări de stres post-traumatic, de depresie și de anxietate. S-a demonstrat că mulțumirea te ajută să lupți cu evenimentele negative din viața ta, a continuat Jeff Jennings. Ca sentiment, o altă dimensiune, mulțumirea aduce o încărcătură emoțională pozitivă întregii ființe umane. Emoțiile sunt reacții afective de durată relativ scurtă, pe când sentimentele fac parte dintr-un proces afectiv ce exprimă atitudinea omului față de realitatea înconjurătoare. Ca stare de spirit, ca dispoziție emoțională, sentimentele influențează personalitatea umană.
Poate că sumele uriașe de bani cheltuite de miliardarii lumii ar căpăta o altă direcție dacă ar citi măcar o dată cuvintele biblice ale lui Pavel. Și atunci, cum ar trebui așteptat viitorul? În mulțumirea apostolului sau cu prudența miliardarilor? Vezi, poate te interesează materialul Opinia Production Top 7 lucruri din Biblie despre mulțumire.